Știți că avem o plantă în pădurile noastre și la marginea pădurilor noastre care se numește păducel? Știți că această plantă și acest păducel este planta cea mai folosită pentru afecțiunile cardiace? Planta aceasta este folosită cumva în totalitate, atât frunza cât și floarea, bobocul în cazul acesta, dar și fructele pe care le găsim acum toamna târziu. Ele sunt foarte bune, mai conțin și flavonoide și mai conțin și multe alte substanțe. Dar păducelul este o plantă minunată care se adresează inimii, pentru că ea lucrează în primul rând pe vasele din jurul inimii, vasele care înconjoară inima și care se numesc coronariene. Aici este ajutorul păducelului pentru aceste vase, pentru funcționarea lor perfectă. Păducelul este bun și în tensiune arterială, reglează tensiunea arterială. Este bun și este folosit în afecțiunile cardiace, în afecțiunile cardiace cu substrat nervos. Este folosit în dureri precordiale. Este în același timp folosit în vertij. Este folosit și când avem stări de teamă, de neliniște, de frustrare. Folosiți păducelul. Este o plantă absolut extraordinară pentru noi, pentru inima noastră, pentru viața noastră, pentru că se adresează atât inimii, cât și stării noastre sufletești și minții noastre. Eu sunt Irina Stanca Mustea, vă aștept cu like și follow în legătură cu această plantă minunată. Vreau să știu dacă o folosiți și voi și care sunt rezultatele, dar cu siguranță ele sunt extraordinare.